Bine v-am regăsit la știri. Salariile mici ale angajaților din administrație a determinat o acțiune de protest a acestora. Sprijinul pentru acțiune a fost exprimat nu numai din partea angajaților primăriei Arad, ci și din partea conducerii Consiliului Județean. Astăzi, între orele 11-14, funcționarii din administrația publică au intrat în grevă japoneză. Asta nu înseamnă că au încetat munca, ci doar că au tras un semnal de alarmă cu privire la salarizarea rușinoasă din primării și din consiliile județene. Sergiu Bâlgea, vicepreședinte al Consiliului Județean Arad, consideră că angajații din consiliile județene au dreptate. Susținem demersul lor de a adresa un mesaj în ce privește nivelul de salarizare în administrație. În începutul acesta de mandat și noi ne-am lovit de această problemă a salarizării foarte mici, pentru că în acest moment Consiliul Județean are nevoie de specialiști care se feresc să vină la Consiliul Județean din cauza salarizării, nu numai aici, ci și în cadrul primărilor. Este un semnal de alarmă în ce privește nevoia de realizări în administrația locală și nivelul de salarizare care există în acest moment. De asemenea, liderul Sindicatului Angajaților Primăriei Municipiului Arad, Mihnea Silaghi, a declarat că angajații din cadrul primăriei Arad au susținut revendicările și acțiunile de protest ale colegilor din administrația publică locală din județul Arad. La administrația publică locală sunt cele mai mici salarii și venituri în tot sectorul bugetar. Și atunci am fost și noi solidari cu acele revendicări ale colegilor noștri din altă administrație publică locală, care au avut o formă de protest, dacă nu greșesc, o grevă japoneză. Deci în primăria Arad să înțeleg că nu a fost protest, ci doar o formă de solidaritate. O formă de solidaritate. În prezent, majoritatea angajaților din administrația publică sunt remunerați cu salariul minim pe economie, cu mult sub salariul mediu. Situația este similară și în unele societăți din subordinea primăriilor sau a Consiliului Județean. Dacă greva japoneză de astăzi nu va avea rezultatele scontate, angajații vor trece la măsuri radicale.